Că și ăsta e mai arțăgos așa, mai. Bine că nu s-a bătut până acum, dar oricum se vede pe coada aia. Ce faci acolo? Nu trebuie să s-ar bate, că la poliția dar mai bine în capul apoi nu nu știu, eu ți-am n-am mișcat pe nimeni, doar că se mai bârâie. Ok, le are. Asta vreau, lasă aici. Ia zic, dacă e puteți să băgați Alex, a venit și... Păi o să intrăm și noi un pic. Poți să mă să iau? Poți să te duci, dar spui în cât timp ești înapoi. Păi mă duc în ele și mă întorc. Nu știu ce fac până. Poate ne punem exact Și mine. Dacă vrei să fii cu plastic, să nu vrei să fii cu oricum o să ne ia vreo oră, așa face că ne găsim o oră. Când până vă să luăm și noi, să vă duci? La asta pe care de bără într-o seară, o să mă rabele cu tine, o să mă poliția. Ești nebun. Am avut un noroc incredibil că... Ia uite ce frumos e ăla. Am prea îngostă și am prins să să știi, mergeam deodată din spatele meu pe alei mașina poliției. Că știți, domnișoară, că mă zic că lăsați liber. Când îl vedeam că a venit acum când era să-i gândesc, nu este adevărat, nu mai lezer plimb. Păi normal. Da, bine. Uite ce frumos e ăla mic. Da, bine, bine, hai, tu. Se păcit-o, mai ca vai. Da, că se vede că se duce la el și e păcat dacă dă-te. Dă-te jos de la bancă, Alma. Ia trecut vietul, vine lănțișorul frumos. Păi mi l-am... Da. Vezi, ziceai de zgârduța, ziceai că îi luase una mare. Păi asta, dar am scos din... Da? Da? Hai că o bag acum pe almă acolo. Ia stai că o iau. Ce mă, mămigă, mă? Gata, jos! Uite, chiar mi-a tras peste nas. Te-a lovit? Aa. Tiu! Dai așa înapoi. Stai după aici, te joacă-te cu Alma. Căpiță, da. Așa, stai. De fapt, la tine vroia. Ce mă? Te filmezi pe tine?